Pe 9 martie, în fiecare casă de român miroase a nucă, a miere și a colaci în formă de 8. Punem pe masă 44 de mucenici și după datină se beau 44 de pahare. Dar te-ai întrebat vreodată ce bem, de fapt, în această zi? Tradiția celor 44 de pahare nu este despre exces, ci despre sângele jertfei. Este un omagiu pentru cei 40 de soldați care au intrat în lacul înghețat, dar și pentru ceilalți 4 care s-au adăugat simbolic prin credința lor de fier. Cifra 8, forma mucenicilor pe care îi mâncăm, nu e întâmplătoare. Este simbolul infinitului și al vieții veșnice. Când guști din ei, nu guști doar un desert, ci guști din victoria vieții asupra morții. Ei au prefăcut gheața lacului în căldura credinței, așa că când ridici un pahar, nu o faci oricum, ridică-l în cinstea demnității. Ridică-l pentru puterea de a nu te lăsa strivit de gerul vieții. Să cinstim tradiția, dar să nu uităm esența. Suntem un popor care știe să facă din suferință sărbătoare și din jertfă viață lungă